Depresia este boala secolului. Pentru unii se traduce într-o etapă de scurtă durată care dispare rapid. În cazul altora însă vorbim despre o problemă serioasă care afectează mult calitatea vieții. Hipnoza poate fi o soluție pentru mulți. Tratează chiar și dependența de țigări sau de jocurile de noroc. Cu Loredana ne-am întâlnit în cabinetul Denisei Petcu. Se luptă de 13 ani cu anxietatea și depresia. Își pierde glasul când ne povestește cum a început calvarul. Era închisă în ea, temătoare și mereu în alertă că cineva i-ar face rău. De când a călcat pragul hipnoterapeutului, episoadele s-au rărit. A reușit să-și învingă demonii și a acceptat să ne vorbească sub protecția anonimatului. Aș putea să spun că după 3 ședințe m-am simțit complet vindecată și nu venea să cred și, până la urmă, în 7 ședințe s-a stabilizat totul. Hipnoza este o tehnică mai puțin cunoscută, dar oamenii sunt încă sceptici. În hipnoză nu ești inconștient, ești într-o conștiință pasivă. Ce înseamnă asta? Aud, înțeleg, îmi amintesc tot ce s-a întâmplat, dar aleg să nu intervin asupra lucrului care mi se spune, să-l analizez și să-l critic. Nu doar depresia poate fi combătută cu ajutorul hipnozei, ci și fumatul, obezitatea, fobiile și chiar dependența de jocurile de noroc. Dar e nevoie, spune Denisa, de o minte deschisă și dornică de evoluție. Deci ați apelat, să spunem, la hipnoză, nu sunteți sceptic în privința... Chiar nu. Chiar nu. Chiar o să încerc. Mi se pare că adică se întâmplă ceva fără să depinde de tine. Nu știu, eu personal nu aș apela la tehnica asta, dar nu știu, poate că alte persoane au alte păreri și de ce nu? E o tehnică până la urmă, ca toate celelalte. Teama de stigmatizare îi face pe oameni să ezite să caute ajutor, însă e bine de știut că nu suntem singuri. Cifrele ne-o confirmă. 900.000 de români suferă de depresie, însă doar 10% o și tratează.